Bună, v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi o să stăm pe Roblox. Da. Iarăși cu vărul meu, George. Și haideți să ce o să se întâmple și la videoclipul acesta. Poate să se întâmplă. Pentru prima dată când începem videoclipul, sigur, un subscribe, vă rog eu frumos, din tot sufletul. Da, fraților, acesta este verișorul meu. L-ați văzut în mai multe videoclipuri, dar numai de 4 România. Da? Și acestea sunt brevetele mele de la el, care mi le-a dat pentru bani, fiindcă nu mai aveam niciun ban, eram sărac și mi le-a dat el. Da? Și am zis că la cei care se abonează îi dau un giveaway și i-am dat pumpkin spider. Și s-a bucurat atât de mult încât a început să mă urmărească. Da? Da, fraților. Da, fraților. Sunt aici. Și acesta este prietenul meu, Rareș Manuel. Nu știu dacă mulți știu. Dar da, fraților, sunt aici cu vărul meu, Sarmele pe România și cu Real Madrid rămâna, dar de fapt el ține cu Barça. Da, și asta e faza. Și suntem aici în forță foarte mare, cum să vă spun eu. Forță foarte mare. Și sunt aici cu bombardierii aceștia. Ești prost. Aici cu bombardierii. Da, tocmai eu am lucrat. Adică, nu, m-am zis prost, da, frate. Aia. Mai scapă și da. Suntem aici cu bombardierii, cum și-am zis. Dar numai că unul e verișorul meu și unul este prietenul meu și nu știu cum să-i numesc. Da, fraților, suntem în video, suntem curioși ce o să se întâmple. Nu furăm. Stai să scriu. Nu furăm.
fură, nul, bag, n, ul, o, g. Cine fură, nu-l bag în floc. Da, de ce știe. Cine fură, nu-l bag în floc. Ok. Da, perfect. Nu mai ești băgat în vlog. O să zici Rareș Manuelă că nu mai ești băgat. Dau. Deci cine fură, nu mai dau. Dar mai dau. Așa. Ok. Suntem pe video. Da, suntem aici. Pe video. Cu bombardieri, așa zic eu. Cu bombardieri. Bombardieri, zic. Bombardieri și vreau să vedem ce poate să se întâmple. Stați că a intrat unul. Cine este? Sigur. Cine este? Păi, a fularul rare din bază. Frate, a furat din bază, nu săracul Rareș. Ok, vino după mine Rareș. Vino, repede. Nu, nicio problemă că l-am lăsat. Nu am vrut ca. Lasă.
băgat tot ce trebuie. Până acum are 10 minute ăsta vlogul. Are 10 minute vlogul. 11. Ultima fotografie. Da, fraților.